ați acceptat invitația noastră. Îmi cer scuze în numele domnului copreședinte Bădulescu, are o problemă, dar pentru că e musai să informăm opinia publică buzoiană vis-a-vis de ce se va întâmpla săptămâna viitoare, am să țin această conferință de presă alături de secretarul general adjunct și de prim-vicepreședinte. Primul subiect care este ceea ce frământă lumea politică românească și societatea românească este moțiunea de cenzură pentru ca primul ministru al României să plece. Au fost destule critici nefondate asupra conținutului moțiunii de cenzură, care este poate cea mai simplă moțiune de cenzură depusă până acum în ultimii 25 de ani. Moțiunea de cenzură era obligatoriu să fie introdusă în momentul în care primul ministru al unei țări din Uniunea Europeană este trimis în judecată. Și acest lucru este obligatoriu, indiferent de ce calcule se puteau face în momentul depunerii moțiunii, pentru că primul ministru al României, ca cel mai mare ordonator de credite din România, nu poate gestiona funcția pe care o ocupă în condițiile în care este trimis în judecată tocmai pentru infracțiuni care se pliază și pe atribuțiunile domniei sale de serviciu din acest moment. Domnul Ponta nu poate să fie primul ministru al unei țări, să gestioneze fonduri publice, să gestioneze politica fiscală a României, să gestioneze și să gireze lupta împotriva evaziunii fiscale în România, atâta timp cât pentru aceste acuzații, domnul prim-ministru Ponta este trimis în judecată. În această țară, nu în alte țări, oricare din cei 300.000 de funcționari publici care îndeplinesc atribuțiunile de serviciu în același sistem cu primul ministru, bineînțeles la o scară mai mică, sunt suspendați din funcție în momentul în care sunt trimiși în judecată pentru asemenea infracțiuni. Deci poziția domnului Ponta, pur și simplu, este anacronică și este în total dezacord cu ceea ce înseamnă legislația românească cu privire la modul în care funcționarii publici își îndeplinesc atribuțiunile. Iată încă un motiv pentru care domnul Ponta trebuie să fie un exemplu pozitiv și nu un exemplu negativ. Moțiunea de cenzură depusă de Partidul Național Liberal se va dezbate și se va vota marți. Toată lumea întreabă ce calcule politice s-au făcut și ce șanse are această moțiune. Moțiunea, din momentul depunerii, a fost un demers, așa cum vă spuneam, obligatoriu pentru opoziție. Cât de mare va fi interesul național al tuturor partidelor reprezentate în Parlament, vom vedea marți. Noi am clamat interesul național în orice ipostază. În orice impostază. De fapt, marți vom vedea dacă aceste două cuvinte devin desuete în limbajul românesc, dacă ele se golesc de conținut sau se umplu de conținut. Eu nu mi-aș permite să vorbesc de interesul național în condițiile în care voi vota împotriva unei moțiuni de cenzură care, de fapt, apără interesul național, respectul față de România. Eu cred că toți cei care în România mai folosesc sintagma interesului național devin necredibili. Pentru că înseamnă că nu este interes național, ci este interes politicianist. De fapt, e o vrăjeală ca să le spui românilor că tot ce faci, faci pentru ei. Dar nu faci pentru ei, faci pentru tine. Iar modul în care se încearcă negocieri, se încearcă discuții cu partidele, ați observat, atât doamna copreședintă Alina Gorghiu, cât și domnul copreședinte Blaga, n-au promis nimic, nici funcții, nici locuri, nici guverne, au cerut însă partidelor politice să se ralieze la un demers
pentru onoarea României, pentru interesul național al României. Acesta ar fi despre moțiune. Am câteva probleme legate înainte de a primi întrebările noastre și de interes local. Cea mai mare problemă pe care o are județul Buzău la ora actuală este ceea ce înseamnă spitalul județean. E clar că și n-aș numi aici dezinteres, ci pur și simplu incompetența autorităților locale, autorităților județene, a făcut și în așa fel încât în absența unui management adecvat, această unitate spitalicească mare de importanță județeană să fie într-o criză extraordinară. Poate să vină și mama ministrului sănătății aici și domnia sa de 10 ori. Dacă autoritățile județene nu au acolo un management performant, o ofertă către ceea ce înseamnă corp medical, în așa fel încât corpul medical să vină să presteze activitatea aceasta nobilă în condiții satisfăcătoare, lucrul acesta nu se va rezolva. L-am văzut acolo pe stimatul și respectat doctor Ioniță, care a fost purtător și vârf de lance în această criză. Dar eu știu foarte bine că domnul Ioniță este, mi se pare că este chiar consilier PSD la municipiu, cred că este într-un anturaj foarte restrâns cu domnul Boșcodeală, cu domnul Neagu, cu nu știu. Și eu îmi pun o întrebare retorică pe care cred că și-o pun toți buzoienii. Dom'le, dacă ești în mijlocul lor, dacă tu ești lângă ei zilnic, dacă tu puteai să faci în fiecare zi din ultimii 8 ani ceva, să nu o să ajungă situația asta, cum mă duc să mă erijez acum în partea în care contestă ceea ce a făcut PSD-ul? Eu îi doresc succes și îl sprijin. Dar trebuie totuși să știm cum ne poziționăm. Pot să-i spun unuia care-i prieten, care în momentul când trebuia să determine o alcoolemie, mai am niște temporizări de făcut, vă aduceți aminte accidentul din cartier, dar nu rezolvă problema. Păi cine vrea să o rezolve? Preda. O să fac toate demersurile să văd ce se poate face. Nu conduc spitalul județean, nu conduc Consiliul Județean, dar mă implic să fac așa ceva. Aici venim la vorba lui Caragiale. Cu halal respect și stimabil. O să facem ce trebuie. Reabilitarea drumului Toplicen-Buda, de când auziți de chestia asta? De când auziți de cele două drumuri județene care trebuie să facă? Am înțeles că noua prioritate a noului, din nou noului președinte interimar al Consiliului Județean este termenul maternitatea. Păi te crezi și eu că la spitalul județean n-avea parandărăt? La drumurile astea încă le e frică de parandărăt? A mai rămas maternitatea să mai sugă ce se poate până au reușit să o termin. Vă dați și dumneavoastră seama unde am ajuns să termine domnul Neagu maternitatea din Buzău. Asta e orașul nostru, de la, este știrea care umple de fapt tabloul în care în fiecare zi județul nostru și orașul nostru nu apare decât cu știri negative. Și nu-i vina noastră, dumneavoastră, pentru că trebuie să le dați. Ultima a fost că-i tâlhărită la mijlocul nopții un concetățean de-al nostru. Mă, dar poliția asta atât de bine îmbrăcată comunitară, atât de respectată, am ajuns să fim dați la ora 5 la ProTV că ne tâlhărim între noi noaptea la 1. Ăsta e județul nostru și orașul nostru. Chiar nu punem odată punct și să facem și noi o treabă ca să nu mai apărăm. Să apărăm și noi cu lucruri bune. Cu olimpicii noștri, cu oamenii care muncesc, cu oamenii gospodari. Noi apărăm numai cu mușcați de câini, cu tăiat penisuri, cu accidente pe roșu, cu salvările. Noi nu apărăm niciodată. Accidente peste accidente și când o să vedeți la bilanț, o să vă prezentați, o vă spune, domnule, numărul de accidente a scăzut extraordinar. Extraordinar și dacă te uiți la un post de televiziune, o să vezi că Buzău a fost dat de cele mai multe ori cu, doamne, odihnește-i, cu numai cu morți, numai cu din astea grave și noi ne facem că merge bine treaba. Eu cred că și aici trebuie făcut ceva. În ceea ce privește apa. Am văzut că reacțiile au fost destul de timide, dar știți că eu am un cățel din ăsta mic și el latră săracul și vrea să muște și eu îi mai dau mâna așa să mă muște, dar nu mă doare.
Cam așa e și chestia asta când îi aud pe unii, când eu abordez subiectul apei și companiei de apă, mai încearcă câte unii să, dragii mei. Eu repet, n-am să invoc instituțiile statului, eu nu invoc, eu invoc un consiliu de administrație responsabil. Nu-și dă seama în ce hal s-a dus Buzău ăsta? A început cu apa nouă. Va ajunge și la apă la Buzău. Voi credeți că aici nu s-au făcut așa ceva? Voi credeți că ăla care e luat acum ieri că a făcut demersuri, trafic de influență în Consiliul Local ca să majoreze tariful? Dar la noi cum s-a majorat tariful fără aprobare? Credeți că ăla s-a făcut așa? A primit o hârtie Consiliul Județean și zice, dă-i drumul. Nu, domne, s-a făcut prin lobby, prin tot ceea ce s-a... Poate dă Dumnezeu să aflăm și ce se întâmplă acolo, pentru că, repet, și vă spun sincer, acesta va fi principalul subiect cu care vom intra în campania electorală în 2016. ADI 2008. Cum au fost nenorocite comunele, cum nu s-au făcut investiții deloc, vă plimbă pe voi și vă arată o stație de epurare acolo și o stație de epurare dincolo și vă spune ce minunăție a făcut ca să nu mai scrieți voi de hotel. E regulă, da. Unii nu prea sunt sensibili la ce scrieți voi sau la ce zic eu. Sunt sensibili la ceea ce nu e corect. Eu astea am avut ca subiecte. Vă mai spun în final că acea campanie pentru care vă mulțumesc că ne-a sprijinit de redeschiderea bazinului olimpic, care este peste 2200 de semnături acum și continuăm până la 15 octombrie, sper să strângem 3000 de semnături și să încheiem în prezența dumneavoastră acest demers și să reușim să aducem și un sportiv de performanță aici ca să spună cât ce rol are notul în dezvoltarea armonioasă a tinerilor buzoieni, a copiilor de 7 ani care se duc la școală. Eu îl consider un subiect foarte reușit, am găsit atâta deschidere la oameni. Îmi pare rău că legislația românească nu dă voie ca să semneze și copiii. Foarte mulți copii au vrut să semneze, însă știți că legislația românească nu dă voie până la 18 ani copilul să semneze. Vom începe următoarea campanie, deja e în pregătire, cu privire la acea modernizare a stadionului de atletism, de care cred că auziți de 10 ani, v-ați săturat și voi și de stadion și de patinoar și de toate. Dar începem o campanie, ele nu sunt, n-au adresabilitate către tot județul și tot orașul, dar sunt segmente de concetățenii noștri care practică această mișcare relaxare și care își doresc să facă în condiții civilizate și de siguranță, până la urmă, a sănătății. Iar următoarea campanie care o să o derulăm începând de la 15 octombrie va fi aceea, tot din ușă în ușă, deschideți curțile școlilor, sâmbăta și duminică. Ne vom duce la fiecare ușă, la fiecare cetățean al Buzăului, în speranța că vom determina autoritatea locală să asigure condiții corecte ca sâmbăta și duminică în curțile școlilor copiii riverani să poată să se joace ca să nu fie expuși accidentelor. L-am rugat pe domnul consilier județean Orfărescu să-mi scoată de la top toate accidentele care s-au produs cu copii că nu s-au jucat în condiții de siguranță, poate mobilizăm această conducere să facă acest lucru. Eu vă spun că toate proiectele acestea care nu-și găsesc ecou în această administrație, care o văd când iese la microfon din an în pas, spune numai lucruri, eu știu, aiuristice, oricum le va face noua administrație a PNL-ului. Dar eu zic că nu e bine să pierdem timp, până la urmă orașul nu e al PSD-ului, nu e al PNL-ului, ci este al cetățenilor. Dacă aveți întrebări. Credeți că PSD-ul are vreun interes să zice guvernul Comina? Nici nu mai știu care e PSD. Nu știu că ce e în Parlament acolo. Fiecare zi să ceartă, să anunță candidaturi. Unde ați mai pomenit? Mă scuzați, mi-ați ridicat așa ceva. Dom'le, eu înțeleg, eu mă duc la televiziune, poate și eu câteodată mai zic un lucru care poate nu e chiar așa sau nu e bine formulat. Bă, dar unde ați mai pomenit voi în lumea asta să iasă unul la televizor? Și să zic că, dom'le, eu candidez la conducerea Partidului Social Democrat pentru că ăștia doi penali nu fac altceva decât să ne nenorocească unul condamnat și unul trebuie să judecat. Iar a doua zi zice că renunță și să pune în slujba lui ăla care e condamnat penal. Bă, dacă ați mai pomenit vreodată așa ceva, numai la noi se poate chestia asta.
Deci eu cred că PSD-ul, așa cum e el, nu va susține moțiunea. Nu știu dacă la bucată individual vor fi oameni care vor susține. Nu știu ce face tripleta asta de aur care s-a certat săptămâna trecută cu vechiul PSD. Nu știu. Sincer, nu i-am abordat, n-am discutat cu domniile lor. Dar vor fi și voturi de la Partidul Social Democrat. Doamnă, în slujba interesului național nu dezvolt subiectul ăsta. Aveți grijă să nu fiți colegi cu tripleta la guvernare? Dacă se duc la guvernare? Dom'le, eu am trăit în viața mea lucruri și mai rele. N-am nicio problemă. Mai țineți voi minte când în prezența voastră trebuie să dau noroc cu Ion Vasile? Am trăit mai multe. Ce să coi, ca și cum aș vorbi din familia voastră. Eu să mă bag în familie. Lasă-mi, bă, ei să ceartă, să împacă, să bată. Știi cum e, dacă îi zici lui unul, bă, nu mai îți bate nevasta, ăla zice, da, ce ai cu, te interesează pe tine? Iar nevasta, care credeai tu cu aper, vine și spune, ce te bagi dumneata tu? Așa, ce să vă spun? Am văzut, mi-era dor de grobianismul lui Ion Vasile. Mi-era dor, așa l-am văzut, știți? Bă, nu mai știu de când eram gabor cu pălărie, de când eram de toate. Da? Zic, vin iar vremurile alea. Eram pregătit acum. Sunt mult mai pregătit acum să le suport astea. În rest, ce să vă spun? Am văzut și voltele astea, cine să fie vicepreședinte la Consiliul Județean, dacă ăla. Tot felul. Hai să vă spun ceva. Tot ce se întâmplă în numirile din spațiu public al județului Buzău și al municipiului Buzău, astăzi, 25 septembrie, de fapt nu este nimic judecat astăzi, nu este nimic gândit astăzi, sunt exact hotărârile care le-au luat în 2012. Ca să țineți minte de la mine. De-aia nu se comentează și nu se sare pe pereți că îl numește pe unul ăla, care nu știu, care e cu folclorul, ce e ăla, sau cu fotbalul. Vă dați seama, ajunge și mari politicieni, te strici de râs, dar ideea nu comentează, că înțelegerea e făcută din 2012, ca să știți. Nici nu contează pe unde sunt decidenții acum, pe la ce tribunale sau pe la ce curți. Hotărârea e hotărâre. Treaba lor. Noi suntem hotărâți să mergem cu demersurile noastre până la capăt și să presăm pentru ca cel puțin buzoienii să aibă parte de anumite decizii corecte și dacă mai e vreo întrebare. Vom primi vizita copreședinților partidului în data de 24 octombrie. Nu știu exact să vă spun programul, domnul secretar general trebuie luni să discute cu secretarul general Petrache și cu Flutur, cu secretarul general să vadă exact când ne alocă județului nostru. Mai aveți vreo întrebare? Nu știu dacă vine, dar domnul Petrache vine de drag aici. Domnul, bună ziua! Câteodată, știți, mi-a plăcut chestiunea aia care spunea, chiar a spus doamna Gorghiu și domnul Blaga, că sunt probleme, unii se cred mai tari decât alții, unii mai moi decât alții, dar vine unul care decide și semnează și care face ordine. Eu ce să vă spun? Bineînțeles că vine domnul Petrache, e binevenit oricând la noi în organizație. Aici orice problemă a fost și uitați-vă cum merge de două luni organizația. La Brașov, la întâlnirea aleșilor locale a fost foarte bine, delegația buzoiană a fost de 25 de persoane, am fost prezenți la toate panelurile de acolo. Deci, iată, n-am avut nicio problemă, luăm localitate la rând, nu ne certăm, unde-i președinte-i președinte, n-avem copreședinți, mai avem unii care li se par că sunt mari, dar de fapt nu sunt mari, vom tranșa în sondaje care e mai mare și care e mai puțin și ne vedem de treaba noastră. Am văzut un demers care l-ați dat voi în ziare cu privire la așa zisa inițiativă legislativă a domnului consilier Ionescu. Eu vreau să vă spun că și vorbesc acum, permis să vorbesc eu în numele domnului Ionescu, ca să înțelegeți bine. Toată această inițiativă a fost dată de domnul Ionescu, mie, doamnei Doina Tudor și Lucocei, ca să o promovăm pe ceea ce înseamnă Comisia de Sănătate și să fie inițiativă legislativă. Prefectul a fost anunțat de această inițiativă,
Pentru că responsabilitatea prezenței salvărilor în momentul când îi cheamă omul nu este a lui Ionescu sau a lui Preda. Este a lui. Deci, într-adevăr, multe taximetre suplinesc ceea ce înseamnă obligativitatea parcului de salvări să vină și să răspundă. Iar prefectul trebuie să înțeleagă din aceea cere nu că trebuie să inițieze el vreo lege, ci să se uite că deja e în atenția Parlamentului faptul că datorită neimplicării lui în asigurarea foarte bune funcționări a parcului de salvări, suntem nevoiți să punem statul să plătească la ceea ce cetățeanul are dreptul până la urmă. El a chemat 112 și dacă n-a venit, el trebuie să ajungă la spital. Asta pentru că am văzut că să mai sunt anumite comentarii. Ce întrebări mai aveți? Despre domnul Băsescu. Despre dezvăluire. Ia de la Băsescu. Ce să zic? Da, am ce să zic eu. Ce să vorbesc eu despre... Îi va afecta viitorul politic în PMP, pentru că se pregătește de o reintrare puternică. Domnul ziarist, eu am văzut oameni care se încălzesc, ai văzut la meci de fotbal, se încălzesc, dar se termină meciul și nu mai intră. Nu știu, domnia asta e imprevizibil, nu știu. Eu îi doresc sănătate, în primul rând. Toată lumea, știți cum este, de domnul Băsescu, toți acum am văzut că îl fac, știi cum e, și mai mic decât este. Băi, dacă vrei să te ceri cu un om sau să spui de vedere, fă-o când e puternic. Eu mi-am permis de câteva ori, chiar obraznic de multe ori și regret, da, am făcut-o când era puternic. Acum ce se? Acum dăm o cană de apă. Ce problemă? Da, nu-i place, dar știți asta cu... Nu cred că... Aici, uite, am să fac un comentariu și știu sigur că... Eu mă feresc să fac comentarii la asemenea nivel, că astea ajung sigur la televiziunile centrale. Am să vă spun un lucru. Onoarea pentru un președinte al statului, unui fost președinte pe care statul o dă, constă în ceea ce privește protecția președintelui până la moarte, condiții pentru fostul președinte de locuit, condiții pentru un fost președinte de a avea un birou și de a face până la urmă de a-și completa experiența profesională, eu nu știu, prin scrieri, prin simpozioane. În niciun caz un stat nu plătește un fost președinte pentru a ataca statul. Niciodată. Sau instituțiile statului. Aici m-am referit. Niciodată un stat nu oferă asemenea beneficii decât în condițiile în care un fost șef al statului respectă ad literam toate instituțiile statului. Asta e tema la care ar trebui să gândească domnul președinte Băsescu. În rest, activitatea domniei sale o face cu îndeplină libertate ca și mine, ca și dumneavoastră. Dar obligațiile unui fost șef de stat, când statul respectiv îți dă niște beneficii, el nu ți le dă să ataci instituțiile statului. Sau tu să le folosești, să zici, domnule, acum eu vă atac pe toți, nu sunteți buni nici aia, nici aia, nici aia. Nu pentru asta. Atunci te duci acasă la tine pe care ai muncit tu să o iei și de acolo faci ce vrei. Fără pază, fără gardă de corp, fără beneficii date de statul respectiv, că așa e normal. Așa e normal. Și într-o companie, ați văzut, dacă el îți dă niște beneficii când termin lucru în companie, nu ți le dă ca să atași compania, domnule. Că ăla zice, ce faci, domnule? V-am dat exemplu pentru că aici cred eu că e ceva neregulă. Înțelegeți, dacă vrea să facă activitate politică, treaba domniei sale. Nu cred ca să-ți răspund așa că ce apare acum îl mai poate afecta pe domnul Preamă. La amenință foștii șefi cu pușcărie. Ei între ei, mă. Ei nici nu mai știu câți mai sunt acum. Eu ce să zic. Alte întrebări? Nu mai aveți, vă mulțumesc din tot sufletul și vă urez o zi plăcută.